Vei fi surprins de ceea ce oamenii cred că este în regulă să arunce la gunoi și nu mă refer la oamenii care nu știu cum să recicleze în mod corespunzător. Sunt o mulțime de lucruri oribile pe care un muncitor în salubritate a trebuit să le scoată din gunoi, descoperind cele mai neplăcute surprize care au existat vreodată. Acest lucru se întâmplă atât de des încât am putut crea pentru videoclipul de astăzi o listă cu top 10 lucruri neobișnuite găsite în gunoi. Va fi o listă cel puțin interesantă. 10. Un urs. Când ne ducem să aruncăm gunoiul, te-ai putea gândi că cel mai rău lucru care se poate întâmpla este ca sacul să se rupă și gunoiul să ajungă pe picioarele tale și pe stradă, dar nu te-ai aștepta ca o bestie mâncătoare de oameni să se ascundă acolo în tomberon. Te-ai aștepta la șobolani, câini ai străzii sau diverse animale sălbatice, depinde unde locuiești, dar un urs care cotrobăie prin gunoi încercând să găsească ceva delicios de mâncare este neobișnuit chiar și pentru țara noastră unde numărul urșilor este destul de mare. Știu, nici eu nu mă așteptam să văd asta atunci când am apăsat prima dată pe acest videoclip. Nu știam că urșii sunt atât de sperioși. Totuși, fiți prudenți, nu toți urșii sunt atât de temători. Cu siguranță ați auzit de nenumărate cazuri, în special în România, unde urși au atacat oameni din diverse motive. Deci fiți prudenți și dacă întâlniți unul, cel mai bine este să păstrați o distanță sigură sau să faceți un zgomot puternic pentru a intimida animalul sălbatic. La numărul 9 avem o rulotă. Uneori, lucrurile aruncate la gunoi pot fi destul de bizare pentru că te pot omorî pe loc, în timp ce câteodată par desprinse din povești. Unele sunt atât de ciudate încât te fac să te întrebi singur ce s-a întâmplat. Niște muncitori în salubritate din țara Galilor au găsit o rulotă întreagă aruncată la gunoi. Pun pariu că vă imaginați persoana respectivă dezmembrând rulota în bucăți mai mici după care a dus-o la zona de colectare a deșeurilor, însă vă înșelați. De fapt, a recurs la un gest de neînțeles. Cineva a luat întreaga rulotă și a pus-o literalmente deasupra tomberonului. Mă întreb cum a reușit cineva să miște o rulotă care probabil cântărește sute de kilograme și să o pună deasupra unui tomberon. Ei bine, acest lucru va rămâne un mister nedezlușit. Imaginați-vă doar fața muncitorilor în salubritate atunci când au descoperit minunata surpriză. Poate că un grup de persoane au ridicat-o sau a fost folosită o macara, un stivuitor. Poate prin magie neagră, cazul nu poate fi dezlușit, dar să colecteze rulota de deasupra tomberonului a fost o muncă care cu siguranță nu i-a făcut fericiți pe muncitori. 8. Capete mutilate. Dacă lucrezi în domeniul de salubritate, atunci pregătește-te pentru că s-ar putea să dai peste niște cadavre. Poate că nu vei fi plătit în plus pentru acest lucru, dar s-ar putea să obții câteva zile libere. De fapt, unele companii de salubritate chiar menționează în contract că muncitorii vor primi zile de concediu plătite pentru recuperare dacă întâlnesc cadavre. Deci, dacă lucrezi în domeniu, vei dori să găsești cadavre pentru a beneficia de vacanța plătită, adică zilele libere pentru recuperare. Un muncitor în salubritate a avut sperietura vieții sale atunci când a ajuns la groapa de gunoi și a văzut că în interiorul camionului său erau mai multe capete mutilate, rostogolindu-se din mașină. El a strigat de spaimă, ceea ce a determinat pe ceilalți muncitori să fugă la fața locului. Capetele erau acoperite cu sânge și desfigurate. Toată lumea a început să o ia razna, apoi după o inspecție amănunțită, s-a descoperit că erau capete de manechin care au fost folosite într-o casă bântuită. De aceea arătau atât de realist și înfiorător. 7. Electronice. Aparent, pe vremuri era un lucru obișnuit. Oamenii căutau în tomberoanele din spatele magazinelor de electronice pentru a găsi obiecte de valoare și din când în când aveau noroc. De fapt, era o politică internă de a arunca bunurile deteriorate și disfuncționale, iar oamenii profitau de acest lucru. În prezent, nu mai poți face asta pentru că companiile au primit informații despre oamenii care căutau un gunoi și, prin urmare, nu mai aruncă echipamentele disfuncționale în tomberonul din spatele magazinului, ci le trimit înapoi la furnizor. Sincer, nu se știe dacă acest lucru este adevărat sau doar o legendă urbană, dar pare o modalitate bună să economisești niște bani dacă ai noroc. La numărul 6 avem resturi, între ghilimele.
Probabil te gândești la resturile de mâncare, însă nu despre asta e vorba, cu toate că poate fi dacă ești într-o situație disperată, cum ar fi sfârșitul lumii. Așadar, te-ai gândit vreodată ce fac spitalele cu părțile corpului amputate? Ei bine, le amputează cu un motiv, deci le-ar putea păstra pentru cercetări amănunțite, dar dacă frigiderul este plin, nu cred că vor ține o bucată de om prin debara, de aceea vor trebui să scape de ea, însă cine vine să colecteze aceste deșeuri? Ei bine, muncitorii în salubritate, specializați în acest domeniu, vor colecta părțile amputate și le vor distruge, dar dacă ești destul de curios să te uiți în camionul lor, priveliștea te va marca pe viață. 5. O casă. Acest punct este de fapt unul cu un final fericit. După devastarea produsă de uraganul Katrina, casele oamenilor au fost fâșiate la propriu și foarte mulți au fost nevoiți să le reconstruiască de la zero. Din cauza inundațiilor și furtunilor puternice, nu erau foarte multe opțiuni, dar un bărbat din New Orleans a văzut acest lucru ca pe o oportunitate de a-și reconstrui casa distrusă de uragan. El a colectat toate materialele aruncate de ceilalți oameni și a început să-și reconstruiască propria casă. Datorită tuturor materialelor găsite de el, și-a putut reclădi casa pentru o fracțiune din costul total dacă folosea materiale noi. 4. O mulțime de iPhone-uri. Acest punct este suspicios. De ce ar avea cineva atât de multe iPhone-uri? Ce semnifică acest lucru? Nu știm cu exactitate, dar un muncitor din salubritate din Irlanda de Nord a dat peste o mulțime de iPhone-uri și nu glumim, erau foarte multe. De ce să arunci atât de multe telefoane? Poate că le-a aruncat doar pe cele defecte. Poate că repara iPhone-uri, iar cele aruncate erau folosite ca piese de schimb. Sau poate că era un hoț care le-a furat din diverse magazine sau un criminal ce colecționa iPhone-urile victimelor sale. Însă, în timpul curățeniei de primăvară, a decis să le arunce. 3. Enigma. Trebuie să ai ochi foarte buni atunci când cauți în tomberoane. Trebuie să știi dinainte după ce să te uiți, pentru că unele obiecte pot părea ca orice gunoi obișnuit, dar dacă ai ochi buni, ai putea găsi ceva valoros, precum o mașină Enigma din anii 40. Sunt sigur că nu știți despre ce vorbesc. Pe subiectul deschis pe site-ul de divertisment Reddit, numit Garbage Man of Reddit, unde se vorbește despre cele mai ciudate și valoroase obiecte găsite în gunoaie, un utilizator vorbește despre ce a găsit într-o vară în care a lucrat într-o stație de reciclare. El a găsit una dintre vechile mașinării naziste Enigma folosite pentru a genera cifruri sau pentru criptarea și decriptarea mesajelor secrete. Poate că nu pare un obiect important, însă valoarea mașinăriei a fost estimată la $10,000. Sper că banii câștigați după ce a făcut descoperirea l-au ajutat să-și dea demisia de la job și să-și petreacă restul verii pe o plajă însorită în Bali. 2. Capete reale. Te-am păcălit la punctul 8 cu capetele false, însă vă promit că de această dată lucrurile sunt reale. Nu sunteți entuziasmați să aflați ce s-a întâmplat cu toate aceste capete care au ajuns în gunoi? Ei bine, din păcate, această poveste nu include atât de multe detalii. A fost un comentariu lăsat pe același subiect deschis pe Reddit, pe care l-am menționat mai devreme, unde se vorbește despre cele mai nebunești lucruri, însă în același timp dezgustătoare, descoperite în gunoi. Nu putem menționa numele utilizatorului pentru că și-a închis contul, dar postarea sa a rămas activă și a supraviețuit până în prezent. Vă las un link în descriere unde puteți citi și voi cele 4100 de comentarii despre lucrurile bizare găsite de oameni în gunoi. Creatorul comentariului a descris că el și colegii lui colectau gunoiul de pe o stradă aglomerată. Au apucat un sac de gunoi, l-au aruncat în camion și în timp ce era compactat, muncitorii au văzut că în sac se aflau capete de câine. Partea bună a acestei povești este că cel puțin nu erau capete de oameni, dar nu cred că va dura mult până când cineva care poate face acest lucru câinilor va trece la oameni. Pe locul 1 din topul de astăzi avem dosarul. Pentru noi, acest obicei reprezintă o noutate, dar în Germania există chiar și o zi specială în care oamenii aruncă din casele lor la gunoi piesele de mobilier și obiectele mari în general. O idee foarte bună, mai bună decât să arunci o rulotă pe tomberon.
Un utilizator de pe Reddit a descris într-un comentariu că alături de tatăl său obișnuia să se plimbe prin cartierele bogate în căutarea diverselor obiecte valoroase. Unii oameni bogați aruncă lucruri care sunt încă în stare bună de funcționare și mai pot fi folosite mult timp. Ei au găsit un birou vechi care era doar puțin zgâriat și cu puțin efort putea fi adus într-o stare excelentă ca și nou. Când l-au adus acasă, au realizat că unul dintre sertare era încuiat și evident ca oricine altcineva au dorit să vadă ce se află acolo. Ei au forțat sertarul până când au reușit să-l deschidă și au găsit un dosar etichetat ca secret, proprietatea guvernului american. Ei au făcut ce am fi făcut fiecare dintre noi și anume au început să citească toate fișierele, descoperind că acestea erau planuri de asamblare al unui obuzier, o piesă de artilerie, cred că le-ați văzut și voi prin filmele istorice despre război. În acel moment au decis să contacteze ambasada americană din Germania și în mai puțin de 2 ore bărbați solizi în costume negre erau la ușa lor și au început să le pună tot felul de întrebări, după care au luat dosarul și au plecat. Nu știm ce s-a întâmplat cu persoana care a aruncat dosarul, dar cel mai probabil, dacă lucra în domeniul securității naționale, a fost concediat pe loc. Nu poți arunca pur și simplu aceste lucruri pe marginea străzii. Acesta a fost videoclipul meu, dacă v-a plăcut nu ezita să vă abonați. Mi-am creat și un cont de Patreon unde deja mă susțin câțiva oameni cărora aș dori să le mulțumesc din suflet. Aveți un link în descriere dacă sunteți interesați. De asemenea, mai jos găsiți și conturile mele de Instagram. Hai cu un follow și acolo. O zi superbă vă doresc tuturor!